molto meglio. Și chiar dacă este vorba de schimburi culturale Anche de se si nivel tratta di scambi culturali a livello basilare, totuși aceste lucruri contează și comunque contează queste foarte cose piccole contano molto. faptul că ne aflăm astăzi aici este o confirmare a acestui lucru. E il fatto che questo pomeriggio siamo qua è una conferma. L-am întâlnit astăzi pe unul dintre pictorii care expune aici, dar care nu a putut veni acum la ora 5 pentru că lucrează. Ho avuto il piacere di conoscere oggi un artista che questo pomeriggio non poteva essere qui. Parliamo di Negretto. În completare, așa. Și care spunea același lucru. Che diceva la stessa cosa. Sunt extrem de valoroase aceste schimburi și aceste cunoașteri între pictorii și între artiștii români și italieni. E diceva che sono molto importanti questi cambi e il conoscere dagli artisti rumeni e italiani. Îmi doresc foarte mult ca acest grup să-l văd și în România. E desidero tanto vedere questo gruppo anche in Romania. Și cu participarea oficialităților italiene. Anche con la partecipazione delle ufficialità italiane. Pentru a fi promovat acest eveniment. Perché sia promovato. Iar presa de limba italiană, Anche la stampa italiana. să scrie și despre lucrurile frumoase. In modo che la stampa italiana scriva anche delle belle cose. Pe care le are și pe care le transmite poporul nostru. Cose belle che il popolo rumeno ha e che può appunto trasmettere. Eu vă mulțumesc încă o dată pentru invitație Io vi ringrazio ancora una volta per l'invito și sper din tot sufletul ca expoziția dumneavoastră să fie promovată și de media italiană și de media românească. e desidero che la mostra sia promovata sia dalla stampa italiana che da quella rumena. Așa, dacă se poate să se Vorrei, are loc ieri, ar trebui și să vorrei tanto che in questo momento gli artisti si mostrano tra di loro, che si presentino, cosa che non è stata possibile ieri sera all'inaugurazione. anche per una lascia să începem cu un nostru program care este ziarist la Franța. Vorrei iniziare con un nostro amico artista, giornalista, sì. Ciao. Abbiamo il libro de presa. Sì, e sento di tutto e di più da tutte le parti, quindi mi confondo. C'è un equilibrio, che sono equilibrio al potere. C'è un equilibrio di poteri, di forze, romeni italiani. Alla parola. Io non devo dire nulla.